Salutări, youtuberi. Da, o să fac un episodul 3, da, Răzvan e chiar acolo. Și da, eu nu-i mai permit, nici nu-i mai dau voie să scoată vreun sunet, că el înjură. Și da, dacă îi mai înjur o dată, o să-i spun toate chestiile urâte într-un videoclip. Da, vai, ce aveți, mă? Nu ați mai văzut de 2 ore. Vai, ce mult. Așa, calcă-l, dă-i în bot, dă-i în nas, sparge-l. Așa. Oh, bietul moșneag. Da, acum încearcă Răzvan să mimeze, dar nu iese. Deci o să pun pauză când o să ajungem la destinație. Da. Da, am revenit, suntem la mașină, la un urât, așa. Și da, am uitat cumva să luăm ciocan. Nu? Da, am uitat să luăm ciocan, incredibil. Nu merge și cu cuțitul, nu vă faceți să ai griji de... Merge și cu cuțitul, nu? Da. De ce nu se sparge? Dai cu pumn. Da, așa e, pumnii tare ăsta. Pumnii merge mult mai bine. Dai cu pistol. Ca să consum gloanțele. Avem voie să bubuiem? Da, cred. Folosești un set de gloanțe. Așa. Da, aveți. Ce tare, nu contează că o să mai facem noi rost de gloanțe de la, știți voi unde? Da, de la podul acela unde este un vapor uriaș, de unde am arătat. Da, stai liniștiți ca să avem pauză până când ajungem acolo, deci, bye. A revenit, da, hai să șeicăm mașina lui ăsta. Nia! Nia! Lasă-l să plece, mă. Așa de... Așa, stai că faci accident. Da! Avem smashere. Nu? Asta se numesc hammer. Ciocan, știu că se numesc hammer și smasher înseamnă lovitură, dar... Ce vrei să-i faci? Îmi place să-i zic smasher mie. Că vine dintr-un joc. Mi-am dat seama. Îl știi, nu? Da. Nu facem publicitate. Da, așa e. Tu ai mai făcut la știi tu cine, care are 1000 și ceva de videouri. Și deci... A, da, da. Dă-le încolo, vai Răzvane, poate să ne amendeze de protej de te ustură. Haide, mă, că poate ne dă și un like, un subscribe acolo. Cine? Ăia care ne amendează? Cine știe? Ar vrea Răzvan. Da, 100% ar vrea el, pentru că el nu s-a uitat la videoclipurile noastre. Oh, $400, ce generozitate, bun, ne vedem. Da, trebuie să salvăm întâi, în primul rând, apoi ne vom duce la casetă, la salvare, vom întrerupe videoclip. Da, în revenit, se pare că ne-a întrerupt din nou cineva și trebuie oricum să ajungem aici 3 să răspundem la telefonul ăsta fârsi care ne tot sună și ne întrerupe când vrem să salvăm. Da, și o întrebare cu becurile alea. Ce sunt cu becurile? Roșu, albastru, verde. Bă, suntem patrioți. Dacă zici tu. Steagul României. Bă, nu, ăla e roșu, galben și albastru. Bine, asta cred că e Ungaria, Spania. Nu știu. Taci din gură, că nu știi nimic. Știu, nu degeaba am 9 la geografie. Ești bâtă. Bun. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați subscribe, like, share și comment. Ne vedem în episodul 4. La revedere. Și Răzvan, zi cuvântul tău magic. Bye. Bun, l-a zis.